Roșii gădilicioase, ouă, ananas, nectar de narcise. Cel puțin asta văd în ultima felie de tartă făcută de Hattie. Dar ce ingredient punem mai întâi? Și ce punem la final? Și ce punem la mijloc? Și ce punem între ingredientele de la început, mijloc și final? Când eu gătesc ceva pentru a doua oară, îmi place să încep cu rețeta. Putem să facem când știu eu? Încerc așa și așa și oricum mai vrei tu. Pasul 1 este cântărirea ingredientelor. Să începem cu ananasul. De obicei folosesc când de măsurat ca asta. Ne ajunge o cană. Pasul 2 este amestecarea ingredientelor. La partea asta îmi place să adaug un pic de flair. 5, 6, 7, 8. Pas, pas, stai! Pas, pas, stai! Acum încearcă tu! Așa. Pas, pas, stai. De la cap. Pas, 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 stai, stai, stai. Pas, pas, prea mulți pași. Atenție la copertă! Ups, scuze. Un gust curios. Dacă nu putem recrea tarta ta după rețetă, putem să încercăm să o facem iepurește? Bine, ce înseamnă iepurește? Facem o listă cu ce gusturi se regăsesc în tartă. Mie îmi place să spun, ia-te după gust. Ca să ajungi unde? Până în cămară! Și începem cu finalul. Ăsta e un mod minunat de a începe în țara minunilor. De obicei, ultimul pas în bucătărie e gustarea tartei. Dar noi să începem cu asta acum. Îi spun inginerie inversă. Am încredere în metoda iepurească. Drum bun, tartă misterioasă originală. Simt gust puternic de roșii gădilicioase și gust de gem de fructe puțin copți, care merge bine cu Ridichi Rosalie. Oh, da! E posibil să fi pus și toate astea de dimineață. Vedeți? Când trebuie să refaceți ceva, ingineria inversă merge mereu. Aș putea să fac asta. Ha-ha! Să lucrez invers chiar acum. Nu, Hattie, nu e așa. Ai grijă la... Făină. Ok. Poate că lucratul invers nu e pentru mine. Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.